Acest program poate fi vizionat de copiii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: magazin. Vorbește lumea la cafea, că o zi bună începe așa. Se aude tare, cel mai tare. Bună dimineața! Și bine ați venit la Vorbește Lumea. Haide că am ajuns și pe 24 februarie astăzi. Iar ne iubim! Exact. Ce frumos! Dar ne iubim românește, nu așa oricum. Da. Și pentru aceia dintre voi care nu știu, exact cum eram și eu până acum 10 secunde, Dragobete era un tânăr chipeș, așa zice legenda, care fermeca pe toată lumea cu frumusețea lui, dar și cu frumusețea cântecelor care ieșeau din fluierul lui. O să povestim mai multe despre Dragobete, dar până atunci hai să vă fermecăm și noi cu frumusețea subiectelor pregătite în emisiunea de astăzi. Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Astăzi la Vorbește Lumea, profa Corina Popa vine cu o nouă lecție de gramatică. Ne învață cum să scriem corect mesajele pentru persoanele dragi din viața noastră. Iar medicul Ana Culcer ne dezvăluie de ce este importantă alăptarea la bebeluși. În plus, astrologul Cristina Demetrescu ne spune ce ne-au rezervat astrele pentru săptămâna în curs. Iar un designer vestimentar ne învață cum să integrăm cămașa albă în ținute pentru orice moment al zilei. Tot astăzi, Dorian Popa vine la noi cu vești în premieră, iar un hairstylist ne arată câteva coafiuri speciale pentru o seară romantică de Dragobete. Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Practic tot ce ai nevoie să știi astăzi de Dragobete se întâmplă aici la Vorbește Lumea, dar am o problemă. E un lucru care n-a fost clarificat despre Dragobete. Mai are o problemă. Mai am o problemă printre multele. Deci dacă el fermeca, Dragobete, fermeca fetele cu frumusețea lui. Da. El le fermeca pentru el însuși? Sau era cum e Cupidon de Valentine's Day, să le farmece, să rămână ele fermecate, să se îndrăgostească de ursitul lor? Păi le fermeca pentru el. frumusețea lui, că El e Casanova atunci. Da. Adică e practic un Casanova de România, Dragobete? Asta e legenda? Spuneți și voi, poate știți mai bine. Așa e, mă, da, el pentru Dar de uz ce propriu. trebuie să despicați firul în patru? Este o zi a iubirii, o sărbătorim, că fiecare femeie are un Dragobete în viața ei. Bine, atunci da, dacă fiecare avem Dragobetele nostru și practic Dragobetele nostru ne-a fermecat pe noi, Da, nu? normal, că doar nu știu cine e Dragobete ăsta, unde îl găsesc eu să văd dacă mă farmecă? Hai să vedem cum acționează Dragobete. Ce metode folosește. Da. Deci pe WhatsApp 0751 121 1, 2, 3. ne spui cum te-a fermecat Dragobetele tău. Și o să vedem exact prin ce metodă lucrează. Da? Și apropo că spune că sărbătorim românește, da? De Dragobete iubim și petrecem românește. Bianca a dat startul distracției deja. Bună dimineața, Bianca! Bună dimineața, dragilor! Când iubim românește și din tot sufletul, cum putem petrece mai bine dacă nu cu mâncare tradițională? De Dragobete, sigur nu vom da greș dacă ne vom surprinde partenerul cu o masă romantică în stil românesc. Zic bine, șef? Bună dimineața! Foarte bine! Bună dimineața tuturor îndrăgostiților! Și să începem, ținând cont că este Dragobetele și sărbătorim și noi un Valentine's Day în stil românesc, ca să spun așa, să începem cu o gustare, da? Un trio vegetarian de zacuscă, fasole bătută și vinete. Avem un platou de brânzet, da? Cu brânzeturi maturate. Avem icre cu ceapă roșie și un duet de măsline verzi și calamata. După care să trecem la o salată cu brânză de capră, da? Și tortilla și încet ne îndreptăm către bogăția de Dragobete, ca să spun așa. Avem un ciolan de porc. Da, avem, de fapt, două porții de ciolan, unul pentru el și celălalt pentru ea? Nu neapărat, poate mai ține și o dietă de Dragobete, dar ideea este că poate venim cu nașii, dacă ne-am îndrăgostit, este posibil să ne și căsătorim. Și atunci venim cu nași și facem o masă mai mare, unde avem și mititei, bineînțeles, nu putea să lipsească de la